Ginepral este folosit pentru suprimarea contracțiilor uterine în cazul debutului unui travaliu prematur. Dă palpitații, dă tahicardii și scade tensiunea arterială. Acesta este și motivul pentru care Agenția Europeană a Medicamentului a constatat că pastilele și supozitoarele Ginepral nu trebuie să mai fie folosite în scop obstetrical. Medicamentul conține substanțe menite să inhibe nașterea prematură și poate afecta atât mama cât și fătul. Există o dată limită până când se pot scoate de pe piață, până pe 19 noiembrie. Retragerea acestui medicament va lăsa un gol în tratarea femeilor însărcinate aflate în pericol de a pierde sarcina sau de nașteri premature. Problema este că în momentul când iei ceva, trebuie să oferi ceva în loc. Ei, ceva în loc nu avem. Chiar dacă varianta medicamentului administrat pe cale intravenoasă poate fi folosită în continuare în spitale, acest lucru se va face doar în anumite condiții, pe o perioadă de maximum 48 de ore și numai la femeile aflate între a 22-a și a 37-a săptămână de sarcină. Doamnelor și domnilor, aici punem punct știrilor. Ne revedem la jurnalul de la miezul nopții. Vă las în compania colegei mele, Cristina Hera, cu Intelligent Life. Bună seara, domnilor și domnilor! Discutăm în această seară despre cât de greu este să te dezvolți în lumea afacerilor, chiar dacă ești un brand în cea a celebrităților. Totodată încercăm să aflăm dacă noul cod al insolvenței aduce faliment chiar și celor mai bogați dintre români. Cum au sărăcit bogații din top 300 și dacă România este pregătită pentru afacerile de lux, aflați în această seară la Intelligent Life. Le mulțumesc pentru început invitațiilor mei, domnul Răzvan Ciobanu, mulțumesc foarte mult, de domnul Arin Stănescu, președintele Uniunii Practicienilor în Insolvență, domnul Stalin Târnoveanu, managing partner Zanfirescu Racoții și domnul Adrian Luțu, avocat. Vă mulțumesc foarte mult. Se vor alătura însă discuției noastre și Dana Săvuică, Mihai Presariu prin telefon, Marcel Toader la fel. Așadar aflăm despre afacerile mai mult sau mai puțin profitabile ale celebrităților. Însă, pentru început, vă spun așa că de la primele locuri, în topul oamenilor de afaceri de succes până la insolvență, nu este adesea decât un pas. Cei miliardari celebri au ajuns din România, din fruntași în top 300, în codaj la plata datoriilor către stat, aflați în materialul următor. Dinu Patriciu a fost capul de afiș al topului Forbes România 500 de miliardari timp de 4 ani la rând, începând cu ediția din 2008 și până la cea din 2011, averea sa depășind de fiecare dată 2 miliarde de euro. Însă acutizarea crizei financiare și scăderile puternice din imobiliare l-au îngenunchiat pe fostul petrolist. Falimentul magazinelor Mic.ro și Minimax a fost urmat de insolvența Adevărul Holding, ceea ce a făcut ca încă din ediția de anul trecut Dinu Patriciu să piardă poziția fruntașă în top în fața lui Ioan Niculae. Anul acesta Patriciu ocupă abia locul 15 al topului Forbes 500 de miliardari români cu o avere de doar 190 de milioane de euro. Unii miliardari prezenți anul trecut în topul celor mai bogați români au părăsit acum clasamentul. Potrivit România TV, firmele lor au ajuns să înregistreze pierderi semnificative sau au intrat în insolvență. Ilan Schwarzenberg, fostul proprietar al Realitatea TV, sau Sorin Ovidiu Vântu sunt doar două exemple. Ilan Schwarzenberg avea anul trecut o avere estimată la 32 de milioane de euro. Astăzi, din cauza problemelor pe care firmele sale le întâmpină, a fost scos din topul bogaților. Sorin Ovidiu Vântu avea anul trecut o avere de 25 și 27 de milioane de euro. El a fost acuzat de spălare de bani, iar procurorii au ajuns la concluzia că a folosit sume de la FNI pentru a-și cumpăra bunuri imobile. Dan Diaconescu avea anul trecut o avere estimată de topurile de specialitate la 8 milioane de euro. Astăzi, cu o TV fără licență și cu băncile care execută locuințele, Dan Diaconescu are mai multe datorii decât bani în conturi. Domnul Arin Stănescu, mă întreb către dumneavoastră și discutam pe marginea acestui material 3 dintre business-urile prezentate de noi. Vă sunt extrem de cunoscute, am putea spune. Întâmplarea afaceri. Sunt cunoscute. Firma pe care o coordonez eu administrează procedurile de insolvență de la Micro, Minimax și Adevărul. Cum este? Este adevărat. Cum este posibil ca oamenii din top 300 ce gestionează afaceri de milioane de euro să fie pradă executorilor judecătorești, ANAF-ul să bată la ușă și să ajungă în pragul falimentului de cele mai multe ori? Da, de Donald Trump ați auzit? Am auzit, dar n-am auzit de faliment în cazul dânsului. Da, absolut. Controlat sau gestionat? Cum l-a gestionat, aia e altă treabă, dar de faliment a intrat de fiecare dată în faliment și el a spus că un om de afaceri, până nu trece și într-o procedură de faliment, nu este cu adevărat un om de afaceri.
Nu, mirarea asta poate să existe numai în România, că societăți într-o perioadă foarte dificilă, care a început undeva la noi, în trimestrul 4 2008, și nu s-a încheiat foarte bine nici în momentul de față, intră în procedura insolvenței. Este absolut firesc. Cât pot rezista chiar și marile societăți? Dacă la început au intrat numai societăți mai mici, acum au intrat și societăți care nu mai rezistă. De ce au intrat în insolvență micro, minimax, adevărul? Cauzele sunt diferite. Domnul Stante Donoveanu, până nu de mult procedura, codul în insolvență îi ajuta oarecum pe antreprenori, privându-i de taxele de la stat. Așadar, acești bani rămâneau în firmă, se puteau folosi de ei, iar pe acel plan de lucru se putea întinde pe mulți ani, fără să mai dea bani la stat. Venea în ajutorul antreprenorilor? Întâmplător am o altă părere. Nici în conformitate cu legea 85, nici în conformitate cu procedura reglementată de ordonanță de urgență 91, nu era niciun debitor în insolvență scutit de plata obligațiilor curente. Fostul articol 75 din ordonanță 91 a venit doar cu o inovație neinspirată, zic eu, în sensul că pot coexista executări silite individuale concomitent cu executarea concursuală a insolvenței. Niciun debitor, în cadrul procedurii insolvenței, că este în perioada de observație, că este în perioada de reorganizare, nu trebuie și nu este scutit de plata obligațiilor curente. El trebuia să le plătească. Sancțiunea firească care venea în conformitate cu legea 85 este ca, în termen de 90 de zile, dacă nu își plătea obligația de cel puțin 4.500 de lei, trebuia să plătească, să treacă la procedura falimentului. Trecând în procedura falimentului, asta este ipoteza legală. Domnul Adrian Lozu, se vorbea despre concurență neloială, despre evaziune fiscală, despre un ajutor financiar din neplata taxelor. Cum comentați aceste acuze, am putea să le spunem? Abordarea, din punctul meu de vedere, e una care nu e nici simplă, dar nu e nici foarte complicată. Lucrurile sunt foarte clare și în actuala lege care discutăm, de legea în vigoare 85, pentru că Curtea Constituțională a suspendat ordonanța. Deci obligațiile de plată, cum spunea și colegul, au existat și există și pe legea veche. Inovația sau această prevedere în plus, în sensul că în măsura în care în cadrul procedurii de reorganizare avem un creditor cu o creanță curentă, posibilitatea pe care i-ar oferi o nouă ordonanță, aceea de a executa silit, este o chestiune care scoate puțin lucrurile din sfera concursuală. Ori când discutăm de insolvență, toți creditorii trebuie să vină la masa credală și aici să-și spună și să se înscrie la masa credală și aici să solicite tot ceea ce au de solicitat. Nu este permis să te aduci cu executor judecătoresc și să încerci să faci o executare silită împotriva debitoarei, pentru că nu mai discutăm de o răspundere concursuală. Pe de altă parte, eu sunt de părere că, și aici cred că legea are un principiu bun, că trebuie făcut ceva și că, într-adevăr, nu este permis ca societăți care se află în reorganizare să nu-și plătească datoriile. Și de la din acest punct, din această perspectivă, așa cum spunea și colegul, avem și în actuala lege varianta care, dacă treci un termen de 90 de zile și nu-ți plătești datoriile, există posibilitatea să solicite trecerea la faliment. De ce? Pentru că societatea în reorganizare nu este capabilă să facă plățile curente. Nu poți să te reorganizezi dacă tu nu poți să plătești curentele. Deci, din acest punct de vedere, este logică, într-un fel, această prevedere, dar, repet, ea exista și în legea 85 și o problemă este aceea în ce măsură ea se aplica. Mulți spun că legea a fost extrem de permisivă. Eu spun așa, că de la specialist să trecem și la subiecti, la celebritățile implicate în business-uri de succes, dar care au avut de suferit de-a lungul timpului. Îl avem pe Răzvan Ciobanu, un brand de succes, am putea spune. Cât de mult a cântărit numele tău, brandul, în exploatarea afacerii pe care o conduci?
Mult, pentru că, practic, în momentul în care ajungi să construiești un brand, și asta se construiește în timp, la mine au trecut vreo 20 de ani de când muncesc la crearea brandului Răzvan Ciobanu, contează mult în fața clienților și în fața oamenilor care lucrezi. Acum, asta nu garantează neapărat vânzări mai mari sau o gestionare mai bună a business-ului, dar contează ca și rezonanță. Au fost și momente dificile, momente în care aproape ai pierdut totul, ai reușit să redresezi afacerea. Taxele erau prea mari, statul nu te ajuta, era o afacere ce te consuma financiar foarte mult? Nu, în cazul meu lucrurile n-au stat atât de clar, pentru că în momentul în care am simțit că pierd hățurile și asta a fost o greșeală pe care bănuiesc că o fac destul de mulți și în ziua de astăzi, am încercat să fac totul de unul singur și greșeala a fost că nu mi-am angajat niciodată o echipă de management, n-am lucrat niciodată cu un manager. Iar eu, din postura mea de designer și ca și formare, ca și designer, n-am reușit să gestionez foarte bine lucrurile. Lucrurile m-au intervenit exact la finalul anului 2009 pentru mine și a fost un cumul de factori, în afară de... Problemele din viața personală au afectat și zona de business. Da. Da. Și în momentul în care nu mai ai controlul niciuna dintre lucrurile pe care le faci, nici viața personală, nici business, în momentul ăla pentru mine a fost ok, ne retragem și stăm să vedem ce se întâmplă. Într-o legătură directă cu noi se află și Marcel Toader, om de afaceri, cel care a investit mai bine de 1 milion de euro într-un parc acvatic ce nu s-a mai dezvoltat. Bună seara, vă mulțumim foarte mult pentru legătura directă cu noi. Bună seara! Da, într-adevăr am investit mai mult de 1 milion de euro, mai exact 1.462.000 de euro, partea mea, partea partenerii mele, încă 400.000 și partea asociațiilor mei, încă 400.000. În total sunt aproximativ 2.200.000 de euro investiți într-un parc, într-un proiect care acum am doar un portbagaj de planuri și o mare speranță că se va pune în practică. Să vă spun despre ce este vorba. Este vorba despre un contract în parteneriat public-privat cu statul român, prin Primăria Generală a Capitalei. Contract care s-a derulat acum, care s-a semnat acum 5 ani. Am început să facem demersurile vis-a-vis de tot ce înseamnă vize, autorizații și așa mai departe. Nimeni nu ne-a ajutat decât noi înșine, mintea noastră și echipa noastră de consultanți. După care am ajuns într-un final la situația în care am avut autorizația pe care am plătit-o. Tot ce s-a întâmplat până acum vis-a-vis de stat mi-am achitat toate datoriile. Vorbesc de avize, vorbesc de acorduri, vorbesc inclusiv de autorizație de construire pe care am plătit aproape 500.000 de lei. Iar din neant apare un ONG care vrea să salveze Bucureștiul. Justiția română i-a dat câștig de cauză, ne-a judecat 2 ani jumate, ne găsim în situația în care trebuie să reclădim partea scrisă a planului de urbanism de detaliu și a autorizației de construire. Așadar, nu ați abandonat această Nu am abandonat ideea. Gândiți-vă că sunt 7 ani de când mă chinui cu acest proiect, timp în care nimeni nu mi-a spus da. La nicio ușă la care am bătut. Și 1,5 milion de euro, încotro s-au dus? Unde sunt cheltuiți. Banii sunt în proiecte, aprobări, proiectul francez, pentru că mi s-a cerut un proiect după un normativ european, s-au cerut nenumărate studii de impact, de mediu, de circulație și așa mai departe, în total 47 de avize și 12 studii de impact. Acum suntem în situația în care cu bunăvoința primarului sectorului 4, Cristian Popescu Piedone, ne efortăm cu toții să ducem până la capăt. Am găsit înțelegere și în Primăria Generală a Capitalei, într-un final, și în Primăria sectorului 4. Vă invit să rămâneți alături de noi, urmărim un material. Bine, numeroase vedete din România au știut să exploateze din plin notorietatea căpătată în timp și s-au lansat în lumea afacerilor. Unii dintre ei chiar au avut un succes neașteptat în businessul pe care l-au dezvoltat și au reușit să-și rotunjească veniturile cu sume exorbitante.
Cum moda este una dintre marile pasiuni ale vedetelor, dar și o afacere bănoasă, multe dintre persoanele publice autohtone și-au investit economiile în acest domeniu. Andreea Raicu a intrat de ceva vreme în lumea designului vestimentar, dar și în cel de bijuterii. Vedeta TV a lansat pe piață câteva colecții de haine pentru femei și copii, dar și o linie de bijuterii ce pot fi achiziționate online. Pe lângă toate acestea, Andreea Raicu a investit 25.000 de euro într-o revistă online pentru femei. O altă vedetă TV care și-a transformat pasiunea pentru haine într-o afacere este Andreea Marin. Inspirată de fiica sa, Zâna surprizelor a conceput împreună cu creatoarea de modă Irina Schroter o linie vestimentară pentru bebeluși, Violet. Fostul manechin Cătălin Botezatu a trecut la design vestimentar în 1996 și a ajuns în scurt timp unul dintre cei mai cunoscuți designeri români. Botezatu se poate mândri cu prezentări de modă organizate pe toate continentele. De la New York sau Las Vegas, la Windhoek în Namibia, Sun City în Africa de Sud, Islanda, Indonezia și în toate marile capitale din Europa. Urmând exemplul lui Cătălin Botezatu, fosta sa colegă Dana Săvuica a intrat în afaceri. Ea a înființat o agenție de modele care s-a dezvoltat continuu și s-a transformat într-un adevărat brand de haine și accesorii de lux. Și Valentina Pelinel a lăsat catwalk-ul pentru business. Fostul model internațional a lansat un DVD cu exerciții de aerobic numit Ești așa cum vrei să fii. În plus, Valentina Pelinel este asociat într-o firmă alături de soțul ei, Cristian Băureanu. Răzvan Ciobanu, se discută în lumea celebrităților de sume exorbitante atunci când vine vorba despre profitul unor astfel de afaceri de ordinul milioanelor de euro. Cât este mit, cât este realitate? N-aș vrea să vorbesc despre altcineva, pot să vorbesc despre mine. Se pot face bani din modă în România, asta cu siguranță, dar nu atât de mulți încât să auzim de milioane de euro. Iar norocul meu este că în afară de business-ul cu haine, mă bazez mult și pe partea de design interior. Ai și o pensiune, părinții tăi gestionează o pensiune, da, dar ai investit și în turism. Acela este business părinților mei, nu am nicio legătură cu asta, mă duc în vizită destul de rar pentru că nu am foarte mult timp. Exact cum ce mă întrebai și la început. Ce sume ai investit în această afacere? N-aș putea să dau un ordin de mărime exact, pentru că, așa cum spun, lucrez de 20 de ani și atunci lucrurile au venit pe parcurs. Practic, când m-am apucat eu de modă, nu aveam niciun ban, adică n-am venit cu vreun capital de undeva din spate și lucrurile s-au clădit încet și pe parcurs. Nu știu la ce nivel am ajuns și Despre sume și investiții vă propun să vorbim și cu Mihai Testariu într-o legătură telefonică directă cu noi. Bună seara, Mihai! Bună seara, bună seara! Ai investit din banii câștigați în muzică într-o afacere cu taximetrie, practic, în Constanța. A fost profitabilă sau a fost un eșec? Nu, a fost profitabilă. Bine, Constanța e un oraș turistic și taxiurile funcționează. Au fost niște bani după perioada Eurovision care au venit și am fost băiat deștept, așa cum nu prea se întâmplă cu alți colegi de-ai mei, care risipesc banii aiurea. Eu mi-am dat seama că trebuie să-mi clădesc în viitor și atunci mi-am cumpărat un teren la malul mării, mi-am luat atunci o mașină, mai aveam una, dar mi-am luat încă una și mi-am făcut această afacere cu taxiuri, care merge și în ziua de astăzi. Mi-am mai făcut atunci un studio de registrări, iar zilele astea demarez o altă afacere, o casă de discuri, un studio de registrări, o școală de muzică, o academie mai complexă cu de toate. Mihai, investițiile la ce sume se ridică? Vorbeam și cu Răzvan Ciobanu, se vorbește de ordinul milioanele de euro atunci când vine vorba despre zona celebrităților. Cât este realitate, cât este o fabulație de fapt? În cazul meu nu e. Sunt sume prea uriașe ca să mă gândesc la așa ceva. Dacă aveam 1.000.000 de euro, investeam în altceva. N-am avut niciodată sumele astea. Presa s-a jucat și a vehiculat sume, iar eu i-am lăsat pentru că nu mi-a dăunat cu nimic. M-a făcut chiar mai interesant într-o perioadă și i-am lăsat așa. Adică m-am jucat și eu cu presa. Dar nu. Investițiile sunt de ordinul 10.000 de euro, hai să zicem 100-200 de mii la modul ăsta. Dacă vrei să faci o afacere serioasă. Se pot face afaceri și fără să investești, așa cum auzeam pe colegul care e acolo în platou și îl salut. Practic, dacă o iei de la zero și ești băiat harnic și muncitor și știi să-ți rămânești banul și să fii și profesionist, cu siguranță demarezi o afacere și cu buget zero. Deci nu e musai să investești. Dacă ai o pornire din asta cu investiții, poate chiar demarezi mai rapid.
Mihai Tresariu, îți mulțumesc foarte mult pentru legătura telefonică directă. Domnul Arin Stănescu, mă întorc către dumneavoastră și vă întreb dacă se poate o afacere de milioane de euro, de sute de mii de euro, pornind de la nicio investiție. Ideile în România se mai vând pe bani scumpi? Pe bani mulți? Se pot vinde și idei, dar toată discuția asta se învârte în jurul unor sume mărunte. Știți că eu am o idee generală despre totalul datoriilor din societăților aflate în procedura insolvenței, care se ridică la peste 130 de miliarde de lei. 130 de miliarde și nu vorbesc în lei vechi, vorbesc în lei noi. Deci vorbim de zeci de miliarde de euro. Și facem o analiză pe investiții de câteva zeci de mii de euro sau pe plecat de la zero și ajuns în timp undeva și după aceea, datorită crizei, căzut. Mi-e foarte greu să dau sfaturi și să spun cum ar trebui să fie făcute lucrurile. Eu ceea ce pot să spun este că în momentul de față sunt câteva zeci de mii de dosare ale unor societăți aflate în procedura insolvenței, că dosarele societăților în reorganizare judiciară se ridică la circa 1650, ceea ce este foarte, foarte puțin, că în România sunt circa 700.000 de societăți funcționale și numai vreo 20.000 în fiecare an intră în procedura insolvenței, ceea ce iarăși este foarte puțin. Acest lucru se datorează într-o mare măsură crizei economice prin care România a trecut și care nu a fost mai ușoară decât în alte părți. Să nu credeți că în alte țări ale lumii situația este mai roză. Dimpotrivă. Am un exemplu care, sigur, la altă scară, vorbim de Statele Unite, erau la un moment dat peste 2,5 milioane de proceduri de insolvență în Statele Unite, e adevărat împărțite între persoanele fizice, pentru că acolo legea chiar funcționează, legea insolvenței persoanelor fizice, și societățile comerciale. Există de asemenea în Uniunea Europeană țări cu un număr mult mai mare de societăți aflate în procedura insolvenței. Nu am cum să spun cum ar trebui să procedeze oamenii de afaceri care provin din mediul artistic, pentru că ei ar trebui să știe ce trebuie să facă. În niciun caz nu i-a sfătui să meargă cum a mers domnul Ciobanu și să facă absolut totul. La un moment dat mi-a spus un antreprenor român și eu tind să-i dau dreptate, că antreprenoriatul român și-a cam atins maximul după 20 de ani și că a venit rândul managerilor profesioniști. E adevărat. Eu mi-am învățat lecția și acum lucrez cu partenerii mei, se ocupă de investiții și de tot restul. Eu mi-am învățat lecția. Se vorbea despre insolvență controlată la un moment dat, ca fiind, cu ghilimele de rigoare, o afacere profitabilă. Este adevărat acest lucru? Aș vrea să răspund eu la asta, pentru că eu, în calitate de președinte, cunosc cel mai bine situația insolvenței în România. Nu e nicio afacere profitabilă. Pe cum să fie o afacere profitabilă când 94-95% din societățile intrate în insolvență intră de fapt în procedura falimentului? Care este profitul în momentul în care intri în procedura falimentului? Nici din societățile care intră în reorganizare și care sunt cam, așa cum vă spuneam, cam 6%, nici din acestea mai mult de 1% de 20-25% nu au o procedură care să fie finalizată cu succes. Deci, practic, vorbim de, hai să zicem, 300-400 de societăți care reușesc. Poate că dumneavoastră ați vrut să puneți accent pe faptul că sunt și procedura insolvenței mai puțin oneste. Mai puțin oneste, controlabile și care reușesc să aducă un beneficiu material, evident, acționarilor. Să știți că, nu știu în ce măsură acționarilor, pentru că o societate și în reorganizare, și în insolvență, și în faliment, nu aduce un câștig major acționarilor, ci poate cel mult unor pasageri în cadrul procedurii.
Cert este că există practici mai puțin oneste și în insolvență, și în procedurile de drept comun, și într-o executare silită, și într-un divorț. Ceea ce greșim noi este următorul lucru. Avem o practică mai puțin onestă, o fraudă la lege și încercăm să schimbăm noi comportamentul schimbând legea. Bine este să schimbăm comportamentul și acolo trebuie intervenit. Vă dau cu titlul de exemplu. În America există insolvența unităților administrativ-teritoriale. S-a deschis procedura la o mare unitate administrativă, orașul Detroit. Întrebarea este, comportamentul a fost de manieră următoare. A chemat primarul, toți creditorii și a zis, așteptați-mă câteva zile. Ce s-a întâmplat? În câteva zile s-a deschis procedura la cererea unității administrative, adică primăriei. Lucru care pare că este un comportament similar României. Știți ce s-a întâmplat după câteva luni de zile? Acel primar a fost arestat. Cam asta trebuie schimbat. Comportamentul și atitudinea. Că legea, în principiu, își dorește să găsească un mecanism onest. Domnul Adrian Luțu, a fost o lege, noul cod al insolvenței, practic a fost în vigoare doar 7 zile. Cel mai puțin în istoria post-decembristă. Aici este o discuție, pentru că mai întâi, dacă nu mă înșel, pe 25, a intrat în vigoare ordonanța care, din cuprinsul ei, rezultă că a abrogat legea 85. 4 zile mai târziu, pe 29, dacă nu mă înșel, Curtea Constituțională constată neconstituțională ordonanță. Chiar am văzut un material foarte interesant, dacă este posibil ca printr-un act pe care îl consideri, ajung la concluzia că este neconstituțional, dar care el la rândul lui a abrogat o lege, dacă această lege care inițial a fost abrogată este repusă în vigoare. Părerea mea este că da, pentru că altfel ne-am aflat într-un vid legislativ și n-ar fi de permis așa ceva, însă trebuie să evităm să ajungem în asemenea situații. Și ce aș vrea să spun punctual cu privire la această lege. Eu cred, părerea mea este că legea 85, în vigoare acum, și-a atins cumva obiectivele și cred că cu toții de aici suntem de acord că este nevoie să o adaptăm printr-un nou cod la noile realități. Acum 10 ani am avut o lege 85 care a apărut, acum avem o altă lege care trebuie gândită, acest proiect, astfel încât, pe de o parte, să discutăm în mod corect de ca cei care intră în reorganizare să nu fie mai avantajați decât cei care nu sunt în reorganizare, să nu fie această reorganizare un paravan în spatele cărora să stăm ascunși. Pe de altă parte, trebuie să ne uităm la țările, cel puțin din Uniune, și dacă discutăm de o reorganizare, în niciun caz nu cred că este posibil să discutăm de un an de zile, cum este în plan de reorganizare, pentru că este imposibil de realizat. Franța, de exemplu, are, dacă nu mă înșel, 10 ani și Germania 8 sau 5. Și Anglia nu are niciun termen limită și America nu are niciun termen limită. Deci dacă vrei să reorganizezi o societate, trebuie să-i dai posibilitatea reală să o facă. Este adevărat însă că, din păcate, spun eu, a devenit la modă cumva ideea de insolvență, pentru că... La modă ideea de insolvență, discutăm despre afacerile în modă și nu numai investiții în cluburi și, de ce nu, chiar în divertisment în România. Până atunci însă vă spun că România și Rusia au semnat un parteneriat istoric în domeniul auditului financiar. Acordul a fost semnat de Horia Neamțu, președintele Camerei Auditorilor Financiari din România, și Alexander Ruf, președintele Colegiului Auditorilor din Rusia, în cadrul unei întâlniri regionale profesionale organizate la sediul central al CAFR, eveniment la care Revista Română de Consultanță a fost partener media. Prin acest acord se pun bazele unor acțiuni de interes comun pe linia comunicării pe teme profesionale și a schimbului de experiență în contextul preocupărilor existente în cele două țări pentru reforma profesiei contabile și de audit, în conformitate cu tendințele internaționale în domeniu. Scopul întâlnirii de miercuri, organizată la inițiativa lui Horia Neamțu, a reprezentat realizarea unui schimb de experiență și de bune practici, în contextul provocărilor actuale cu care se confruntă profesia contabilă și de audit din regiunea de sud-est a Europei. Dezbaterile profesionale au reunit președinți și reprezentanți la nivel înalt ai organizațiilor de auditori și profesioniști contabili, printre care Camera Auditorilor din Republica Azerbaidjan, Federația Contabililor și Auditorilor Profesioniști din Georgia, Asociația Contabililor și Auditorilor Profesioniști din Republica Moldova, Colegiul Auditorilor și Institutul Național al Profesioniștilor Contabili, managerilor financiari și economiștilor, ambele din Rusia, Uniunea Auditorilor și Camera Auditorilor, ambele din Ucraina. De asemenea, la dezbatere au
au participat și auditori financiari, membri ai CAFR. Dacă am reușit să aducem, că ne-au lăudat foarte mult că am adus soare, deci era mai frig și au găsit zile însorite la noi, sunt convins că o să avem astfel de zile însorite, dacă nu meteorologic, profesional, măcar și în lunile de iarnă. Camera Auditorilor din România și-a prezentat expertiza și activitatea printr-un interviu acordat de președintele acesteia, Horia Neamțu, în prima ediție a revistei Intelligent Life, la secțiunea Lideri. În numărul 2 al publicației, ce va ieși pe piață în 2 săptămâni, Camera Auditorilor din România va fi prezentă printr-un material consacrat unuia dintre vicepreședinții săi. Sunt absolut sigură că Grecia va merge în Brazilia și va fi cea mai importantă țară din competiție. Dar asta în 2016, când sunt Jocurile Olimpice. La mondiale mergem noi. Susțin reușitele românești. Alături de Petrom. Și de aceea. Eu sunt câștigătoarea. Eu sunt câștigătorul. Eu sunt câștigătoarea unei Dacia Logan. Participă și tu la promoția Petrom și poți câștiga o Dacia Logan pe zi. Când am aflat că voi naște prematur, aveam 22 de săptămâni de sarcină și, conform evoluției de până atunci, au calculat că în jur de 26 de săptămâni am să nasc. Tot ce am știut a fost că nu are vreun defect sau vreo malformație, doar că este mică. În România, 1 din 10 copii se naște prematur. Pentru a-i aduce cu bine acasă, Dorna contribuie alături de Salvați Copiii la dotarea maternităților. Acum, fiecare sticlă de Dorna cumpărată înseamnă un ajutor. Implică-te și tu. Dorna. Natura ești tu. Poftiți produsele dumneavoastră. Cât mai am de plată la ele? Diferența o suportăm noi. Cum așa? La farmaciile Dona găsiți disponibile peste 1000 de produse cu 0 diferență de plată. Asta înseamnă că diferența rămâne doar pentru noi. Intră pe site-ul calculeazărețeta.ro sau întreabă în farmacie care sunt produsele din ofertă. Farmaciile Dona. Drumul spre sănătate. Strălucește cu Kiwi, pentru că succesul începe cu pantofii tăi. Ce am aflat eu acum câteva zile? Dacă vă luați ori HTC One Mini, ori Samsung S4 Mini de la Vodafone, puteți câștiga câte un Mini One pe săptămână, ca ăsta cu care facem noi drive test acum. Trimite SMS gratuit cu Mini la 2777 și Miniul poate fi al tău. Vodafone. O afacere extinsă are alte nevoi. Cu Megane putem străbate țara de la est la vest și înapoi cu un singur plin. Alege Renault Megane Pro și beneficiază de oferta dedicată societăților. Renault Business Solutions, o afacere pentru orice afacere. La Volksbank credem că bucuriile sunt la fel de valoroase, indiferent de cât alegi să investești în ele. De aceea am creat creditul cu economii, un credit de nevoi personale în lei, cu dobândă anuală de 9,75% pe toată durata creditului. Iar pentru plata la timp a ratelor, primești înapoi 5% din dobânda achitată lunar. Volksbank, cu și despre oameni. Nu trata superficial simptomele de răceală și gripă, pentru că febra, nasul înfundat și durerea de cap îți pot afecta concentrarea în cele mai importante momente. Coldrex Lemon conține o combinație de ingrediente active care te ajută să ții sub control simptomele de răceală și gripă dimineața, la prânz și seara, ca să redevii tu însuți, în orice moment al zilei. Coldrex Lemon, eficient întreaga zi ca să redevii tu însuți. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Energia face parte din viața noastră. Ne aduce momente plăcute pe care le împărtășim cu cei dragi. Dă viață micilor sau marilor noastre afaceri, pentru care avem nevoie de un partener de încredere. Ne inspiră să privim spre un viitor verde. GDF Suez aduce energia în viața noastră. Okay.
know today, that maybe I will be okay. Noul Renault Clio. Restart your heart. Te așteptăm în rețeaua Renault cu oferta specială Renault Clio pentru persoane juridice. Sunt educatoare. Îmi place să lucrez cu cei mici și nu pot lăsa nimic să-mi distragă atenția. De aceea, de când port proteză dentară, am devenit mai atentă la ce mănânc. Mi-era teamă că fragmente alimentare vor pătrunde sub proteză. Crema adezivă Corega fixează proteza dentară și împiedică pătrunderea fragmentelor alimentare sub aceasta. Datorită cremei adezive Corega pot să mănânc ce vreau și pot să fac ce-mi place. Scrie-ne cum ți-a schimbat Corega viața și poți câștiga prin tragere la sorți 600 de lei. Cumpără un produs Corega, păstrează bonul pentru validare. Trimite-ne povestea ta împreună cu numărul de telefon și Corega îți plătește întreținerea. Sunt 100 de premii a câte 600 de lei. Hei! Și cele 3 dorințe? Ai deja aer condiționat, 6 airbag-uri, radio CD cu MP3, plus cruise control. Ce tot comentează? Noul Citroen C3. Acum cu avantaj client de 3.950 euro. Citroen. Creativ tehnologii. Mamă, ce ofertă la Bank Post! Depozitul stat dublu se întoarce. Constituie depozitul stat dublu până la 10 decembrie și ai dobândă dublă în prima lună de 7,5% la lei pe an. În plus, poți câștiga una dintre cele 3 excursii la Paris, Londra sau Roma. Vino la Bank Post. Mai prezent ca niciodată în viața ta. Pe Windows, iPhone, Android, oriunde în cel mai scurt timp. Recomandat de cunoscători a se utiliza dimineața la prânz și seara, înainte sau după masă, de acasă sau de la serviciu și în orice condiții meteorologice. Acolo unde alții încearcă să ajungă, noi suntem de mult. Poți să cobori. Taxiul tău a sosit. Pe 15 noiembrie sper să fiți telespectatori la meciul României, iar portarul Greciei să fie și el telespectator la golurile noastre. E bine, despre afaceri de succes sau despre implicarea statului în ajutorarea antreprenorilor, continuăm discuția. L-aș întreba pe domnul Marcel Toader dacă a avut ajutor din partea statului ca antreprenor și aș vrea să facem referire și la un club pe care l-ați avut în incinta unui liceu. Înțeleg că ați avut probleme și cu această afacere, un proces ce a durat mai bine de 10 ani. Da, dar înainte de toate vreau să vă spun că în domeniul afacerilor am învățat o vorbă, am stat vreo 10 ani în Franța și am învățat o vorbă de la oamenii de succes de acolo, că nu există afacere proastă, înseamnă că nu te ocupa bine de ea. În ceea ce mă privește, vorbim de afacerea din Floreasca, acolo a fost un interes major vis-a-vis de terenul care l-am avut. Eu aveam un parteneriat public-privat, un contract de asociere cu Ministerul Învățământului pentru 25 de ani, numai că, la vremea respectivă, toate unitățile de învățământ preuniversitar aveau anumite locații care au fost date în administrarea primărilor de sector. Și atunci a început calvarul. De fapt, ținta lor era terenul respectiv, care era într-o suprafață de 2000 de metri pătrați în Floreasca, un teren foarte valoros. Mă rog, am pierdut procesul. Instanța nici măcar nu mi-a acordat dreptul de preempțiune sau să-mi recuperez investiția. Mi-a impus să las totul cum era și le-am explicat că nu era nimic acolo. Eu am muncit și am făcut tot. Și mi-au impus să las totul cum era. Și am lăsat totul cum era. Acum am trecut pe acolo, de 3 ani este abandonat, a început să cadă gardul, a început să crească burrienile și așa mai departe. Dar vreau să spun că, în ceea ce privește aquaparcul sau investiția mea în aquapark, este că dacă primăria sau administrația publică se implica în domeniul ăsta de activitate, în afacerea mea, ca să spun mai corect, primăria sau Consiliul Local al sectorului 4 era mai bogat cu vreo 4 milioane și ceva de euro, pentru că impozitele locale sunt în jur de 1.500.000 de euro pe an. Cei 250 de angajați permanenți erau mai fericiți, cu un salariu mai bun, iar cei 700 de angajați
pe orizontală vorbind, ca dezvoltarea afacerii, aveau un loc de muncă, ei și familiile lor. Așadar, niciun ajutor din partea statului sau a primăriilor. Domnul Larin Stănescu, discutam în pauza publicitară despre această falimentare sau insolvență controlată și mă refer aici într-un sens negativ, pentru a aduce niște beneficii. Se discută la firmele mai mici sau chiar la firmele mai mari. Dumneavoastră spuneați că nu prea este plauzibil la firmele mari. Eu am spus că o firmă mare care se hotărăște să intre în procedura insolvenței o face cu un scop foarte clar și anume de a încerca să se redreseze sau atunci când nu se mai poate de a merge direct la faliment. Și vă dădeam ca exemplu cele două mari societăți pe care le-ați pomenit inițial, Micro și Minimax, care au mers în procedura falimentului. În momentul în care vorbim de reorganizare, trebuie să faci o analiză foarte serioasă, să vezi care sunt șansele de a redresa o societate. Problemele fundamentale sunt create în România nu de faptul că societatea a intrat în insolvență, ci de faptul că nu există posibilitatea de finanțare a societății respective, nici din partea instituțiilor financiar-bancare și nici din partea unor investitori. Așadar, nu există ajutor financiar. Vă propun numărul 2 al revistei Intelligent Life, ce va ieși pe piață în doar 2 săptămâni. Va beneficia de un cover story în premieră absolută pe piața media din România. Vicontele Etienne d'Avignon acceptând să acorde singurul interviu pe perioada șederii sale în România, lui Andrei Cristea, directorul revistei Intelligent Life. Numărul 1 al revistei, aflat încă în privilege position și cu stand propriu în rețeaua InMedio și Relay și distribuit în VIP Lounge în aeroporturile importante din țară și în hotelurile de 4 și 5 stele și în centrele de afaceri, se va găsi încă 2 săptămâni și este disponibil la abonare prin Man Press la un preț special. Numărul 2, ce va lua locul în aceleași condiții premium de expunere și difuzare, îl va avea pe copertă pe stăpânul lumii, cum este numit președintele grupului Bilderberg de presa mondială, căruia este consacrat cover story-ul de 5 pagini în interiorul publicației. Totodată, alături de d'Avignon, în numărul 2 vor fi prezenți lideri din businessul național, oameni care vor da greutate jurnalistică ediției a doua din Intelligent Life. Și tot în premieră pentru presa din România, o parte a materialului realizat de Andrei Cristea cu Vicontele d'Avignon va fi preluată de The Economist Anglia, care apare în toată lumea la finalul lunii noiembrie, într-un tiraj de peste 1,5 milion de exemplare. It has changed society. The way in which people communicate is quite different. As always, when something changes, there's a positive part of it, the interconnection and so on. But there are two negative parts of it. The first is that everything is immediate. And the other complication, of course, is the vulnerability of the system. Puteți afla primii ce spune stăpânul lumii, cum îl numește presa internațională, despre România, geopolitică, tehnologia informației, războiul dronelor și alte subiecte fierbinți aflate la frontiera dintre realitate și previziune, abonându-vă la Intelligent Life exclusiv prin Man Press. Pe 15 noiembrie, după Grecia-România, cred că Zorba Grecu va dansa ciuleandră. Vă dau un creier. Dit? Da! De nevoi per... E timpul să te obișnuiești din nou cu creditul. Banca Transilvania ți aduce creditul de nevoi personale cu cea mai mică dobândă. Nu-i nicio vrajă. Banca Transilvania. Banca oamenilor întreprinzători. În caz de spitalizare sau diagnosticare cu o boală gravă, poți avea cheltuielile acoperite de AXA. Pentru ca tu și cei dragi să vă continuați viața în liniște, alege asigurarea de sănătate de la AXA. AXA Asigurări. Redefinim standardele. Orice credit își are creditul. Dacă ai un credit de nevoi personale sau ipotecar, încearcă acum soluțiile de refinanțare de la Banca Transilvania.
De 135 de ani, semnul ursului ne aduce împreună. Ursus, regele berii în România. Nu trata superficial simptomele de răceală și gripă, pentru că febra, nasul înfundat și durerea de cap îți pot afecta concentrarea în cele mai importante momente. Coldrex Lemon conține o combinație de ingrediente active care te ajută să ții sub control simptomele de răceală și gripă dimineața, la prânz și seara, ca să redevii tu însuți, în orice moment al zilei. Coldrex Lemon, eficient întreaga zi, ca să redevii tu însuți. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Cu noul credit Maria Pascu cu vacanță, poți lua o pauză de la plata ratei oricând vrei. Perfect! Încearcă și tu noul credit nume-prenume cu vacanță și în fiecare an poți alege o lună în care dai pauză ratei și nu plătești nimic. Disponibil și pentru refinanțare. Vino la Bank Post. La noi în familie toată lumea a făcut asta. Bunica și bunicul, mama cu tata și acum eu cu geluț. Carmol Frecție, te scoală din boală. Oferta Q-Fort, geam termoizolant triplu cu Super Low E și tehnologie Warm Edge la preț de geam dublu. Q-Fort, ferestre și uși proiectate să reziste. O afacere extinsă are alte nevoi. Cu Megane putem străbate țara de la est la vest și înapoi cu un singur plin. Alege Renault Megane Pro și beneficiază de oferta dedicată societăților. Renault Business Solutions, o afacere pentru orice afacere. Hei, eu sunt adevăratul rege și freza mea nu are nevoie de gel. Să te arăt eu câteva mișcări. Shake it, baby! La așa reduceri, chiar și Maricel Aricel și-a luat un super televizor HD. Comandă online un televizor HD pe clickshop.ro și ai până la 40% reducere. Clickshop. Mergi la sigur. Îți vin chiar bine. Și? Eu scap la 4. Mulțumesc! Același gust Coca-Cola și 0 calorii. Acum, berea Bucegi vine și la doză. Bucegi, din inima bucegilor. La Volksbank credem că bucuriile sunt la fel de valoroase, indiferent de cât alegi să investești în ele. De aceea am creat creditul cu economii, un credit de nevoi personale în lei, cu dobândă anuală de 9,75% pe toată durata creditului. Iar pentru plata la timp a ratelor, primești înapoi 5% din dobânda achitată lunar. Volksbank, cu și despre oameni. Vă prezint cea mai dificilă murdărie. Bacterii. Să începem. Sanitol. Sanitol nu conține clor, deci nu este niciun pericol. Pac! Pac! Îmi pare rău, microbi. Îmi place mirosul proaspăt al curățeniei. Curăță murdăria? Sanitol curăță mai bine. Curăță, dezinfectează, Sanitol. Sanitol pentru întreaga casă. Și așa vine câteodată, dorule, să plec pe păduri cântând, măi, dorule. Nervocalmin. Liniștește-te mai mult cu pachetul special 2 la preț de 1. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Pregătit pentru condiții dificile de drum, pentru temperaturi foarte scăzute, pentru temperaturi foarte ridicate, pentru situații neașteptate, pentru performanță. Pregătit pentru tine, de la 8.522 euro TVA inclus și 5 ani garanție. Citroen. Creativ Tehnologii. Știai că produsul tău preferat a devenit Violent Calciu Magneziu cu D3? În fiecare zi se poate întâmpla orice. Important e să fii pregătit pentru toate. City Insurance